Salutare, numele meu este Tobe și bine ați venit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Dar și suntem aici pe seara asta de Minecraft. Pum, pum, pum. Tic, tic, tic. Ok. Stai. Așa. Și nu mai am niciun item. Fiindcă am pus în chestul ăsta, da. Ok, și mi-am făcut și armură full. Uitați, am mai coptat și am început aici să fac așa. Deci așa o să arate. Și pe să și la fel, și în partea aia. Da, ok. Așa nu am niște iteme. Shiny Piece. Așa, hai să ne mai luăm și niște blocuri. Pac. Ok. Da, și în acest episod aș vrea să facem niște ferme de nu de animale, de grâu, din astea. Ok, deci hai să strângem niște seed. Sau mai degrabă în episodul viitor să facem de plantație și ce episod să facem de animale. Dar a venit fără lemn, du-te. Sper că nu se aude pe afară. Mai am niște din asta și mergem să luăm lemn. Hai să luăm de acolo. Uite, pădurea asta e gigantică, deci hai să luăm de acolo. Sau de aici. Hai să facem de mestacul. Dacă tot am de mestacul, hai să facem. Ok. Uite o pădure de mestacul. Și dacă pierd casa, nu. Cred că pe acolo, pe undeva m-am spawnat. Prima oară. Vă fix 32, ești nebun? E aia. Pe casa noastră. Hai să facem continuare. Un steak și 2 steak-uri, ești nebun? Gard. Fence. Și 2 pârtici, ok, hai. Cred că să fac pe undeva pe... Aici oricum ăsta o să fie gravel. Am pus doar nu știu. Deci cred că... Băi, nu am făcut lopată.
pădul. Ok, pădul. Ce acolo sus? Cred că nu-i dă. Hai să facem una aici. Și grădința o să fie exactă aici. Hai să vedem dacă e identic. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, da. Asta să fie. Până pe aici. Poate în acest episod. Poate în acest episod o să facem și drumul cu gravel. Că avem destul gravel. Da, uitați cât fier avem. Uitați cât fier. Șovel. Hai așa. Și hai să facem. Dar merge bine dacă fi cu gravel. Da, bă, da. Merge bine că e ca o protecă, exact. Mamă. Băpăm și facem și aici. Scăria asta o să dispară. Bum. Și hai să și o să dă. Poate o să mai pun scări. Ok, așa. Ia, așa. Nu. Ce? O parte asta sau nu? Pom. Și de acum în partea ta. Bum. De fapt, de pe aici. Avem gravel. Nu văd unul. Și pe aici o să fie pământ normal. Ok, să vedeți dacă mai avem gravel. Nu. Și nu. Și da, mai avem asta. De așa se poate aici. Uitați că am dus chiar pe jos asta și am mai săpat, cred că a stat 11 dacă am calculat eu bine, da, aici e la 11 dacă am calculat eu bine, că am săpat un pic în jos și am dat de bedrock.
Arată fain așa cu gravel. Așa. Și acum... știu. Bă, nu, aici trebuie să fie poară. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Așa, trebuie ca să fie identic. Eu vreau să fie identic. Banc și... banc, ok. Și hai să facem un drum. Așa. Așa, ok. Și în afară destul nu mai am. Uite, nu am ajuns. Ok. Cum să aducem noi aia? Cum să aia? Trebuie fermă, bă, deci nu m-am gândit. Ok, episodul ăsta o să fie un pic mai lung. Nu contează dacă fac din lemn. Zinca moase. Trebuie să am. Nu ia porții. Vreau aici un rău. Să fac aici o fermă. Știi ce? Arată așa, bă. Ok. Bun, asta. Așa. Bun. Și ce o să fie? Pătream cum o să fie. De unde? Ce e ăsta? Pom, pom, pom. Și pom, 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 pom. Ok, așa. Ok. O să punem o cameră de noastre și sperăm să avem bune mii. Sau oase. Ok. Am bune mii. Bun. Oh. Avem două seeds. Hai să facem aici bun. Și pot să cresc de ea. Oricum avem și pe peaceful. Dar nu-mi place pe borbor. Nu-mi place, serios.
Așa. Hai să băgăm pe făcuța noastră. Făcuția noastră, că sunt două ei. Una acolo și una acolo. Da. Să vă băgăm prima. Ok. Vină. Hai că știe să urce. Hai făcuță. Ok, gata. Mi-a adus somn și mai termină. Și nu m-a lăsat sub gropile astea. Am făcut doar ca să nu scape. Ok, hai. Nu știu tu la mine. Hai, boss, nu. Ba da, știe. Nu știe. Că așa, ok. Hai. Bă, de ce vine înapoi? Ok, hai, yes. Ok. Hai, vine aici. Unde-i puiuțul? Yay, uite, puiuț. Și-a făcut și level 7. Cred că din episodul trecut sau nu când am minat o schema ăla, am găsit căul. Ca să mai fac torci. Ce fârbână. Ok. Și acum, hai să... Mai putem să le înălțim o dată? Zi că pot. Nu pot, fac. Ok, și acum... Deci să astupăm gropile. Și o să astup eu ăsta. Of camera, cred. Bun. Bă, sunt un pic răcit. Și cred că acum și un pic răcit, dar ce să faci? Ok, hai. Hai să mai culegem niște grâu. Niște seeds. Ok. Am făcut faci. Ce mai trebuie să faci pe lumea asta? Da. Eu am plănuit. Hai să mai minăm un pic pe aici. Ok. Ce găi, voi de aici am luat. Cât de mult. Gata, nu mai. Și nu mai am tot ce mi-am pus în chest. Da, uitați, pe acolo am trecut pe lângă mult căul. Și
gestul ăsta. Fix de aici, da, de două astea. Ok. Ioi. Și aici o să minez eu skin-ul astea. Da. Mai întâi să spargem asta grave-ul. Gata, nu mai ies. Ei pe jos. De ce am pus grave-ul? Mamă. Și acum nu mai am de ies. Să iau eu. Din ce era așa eu? Opra mea. Tili. Nu trebuie să pun așa, nu? Trebuie să pun... Aici. Așa. Ok. Cine pun grave-ul? Trebuie să pun cablu. Ok. Să mai încolo și după aia o să fac o cameră ca să nu mai dau de grave-ul. Sau grave-ul, na. Hai să mai minăm un pic. Și după aia o să minez eu multă făchie. Ok, da, deci cam de cu acest episod din Semester Final de Minecraft Pocket Edition. Dacă v-a plăcut, dați like și ne vedem data viitoare, pa, pa!